Salut și bine v-am găsit la un nou vlog, eu sunt Matei pe numele real și astăzi vă voi prezenta colecția mea de petarde și artificii care o voi da de ziua mea, compilație de pe 30 august, de ziua mea, nu va fi foarte mare, din două artificii, dintre care o baterie și un single shot și începem cu acest pachet de Piccolo, Fire Show. Probabil o să ne mai luăm până atunci și ceva de un pic mai mare. Știți, petardele clasice, care nu fac prea mare chestie, dar sunt faine așa de joacă. Uitați, K200. Trecem la următoarea chestie, o baterie GW02, ăsta e codul 100, liniuț 100. Este tot de la Fire Show. Bateria se cheamă Saturn Missile de 100 de focuri. Calibru, cred că nu știu cât e calibru la ea. Stai că să vedem, poate scrie pe aici calibru. Da, nu văd până acum calibru pe această baterie, dar cred că are vreo 10 mm, 15 mm, cam așa are bateria. Fitilul este expus direct, este înfoliată bateria, nu are fitil de siguranță, nu are al doilea fitil, numai un fitil. Are certificat european. Și ultima chestie, o banană, tot de la Fire Show. Are două fitiluri, fitil principal. Ăsta e capacul și cam așa arată, este destul de mare. Uitați, cam astea sunt chestiile care le voi da și sigur o să mai dăm încă ceva, ne mai luăm. Cred că corsar cu 3 focuri sau cu un foc tare, ne vom mai lua un pachet, că mai am niște bani. Acestea au costat în jur de 85 sau 86 de lei. Eu știu că e peste 80, am dat pe ele. Că pachetul ăsta a fost 2 lei, 50. Banana asta 11 lei și asta a fost vreo 50 de lei. Sau cred că banana a fost mai mult, nu știu. Dar da. Asta este primul clip de pe canal și vom reveni cu compilația sau cu alte colecții. De Crăciun și de Revelion vom da o colecție extrem de mare și rară, printre care se vor afla și Red Baron, sunt sigur că vom da Red Baron, probabil Cobra 8 de Crăciun, dar banane o să dăm de Crăciun. Și da.